Wow. În acest episod, mâncăm căpșune. Mamă, ce căpșuni! Sper să nu fie stropit cu ceva, să ne apuce burta pe acasă. Oricum, dacă ne apucă, să știți că merită. Struguri. Sper că nu sunt extra stropiți. Ajungem la lacul Hobaia. Și ne plimbăm prin lavandă. Salut! Bine ați venit la o nouă tură. Suntem în pădurea Bolintin. O vom traversa în drumul nostru către dealul. După aia, din dealul o să o luăm către Podișor. Iar din Podișor ne vom opri puțin pe la lacul Hobaia să vedem ce e pe acolo. Let's go! Și am plecat la drum! Hai că am avut o perioadă în care nu prea am ieșit, mai ales cu bicicletele electrice. Abia așteptam să revenim pe ele. Aici mergem cam 1 kilometru sau chiar 2 și după aia să facem o dreaptă și o să ne scoată drumul în localitatea dealul, pe care o vom traversa. După aia facem stânga și o să intrăm pe câmpuri, așa cum ne place nouă. În principiu avem așa trail și drumuri. Să vedem pe la Hobaia, pe acolo s-ar putea să dăm de niște boscheterele. Și ne apropiem aici, o să facem la dreapta. Frumoasă secțiunea asta, până în dealul. Deocamdată e bine, suntem în pădure. Dar după ce ieșim din pădure în dealul, nu o să mai avem așa zone acoperite până ne întoarcem chiar în pădure. O să ne întoarcem tot prin pădure, dar pe partea cealaltă, pe la mănăstirea Bolintin. Ia, ce promoție! Cuvântul prin pleată. Un mic de la aici. Și întotdeauna ce urcă trebuie să și coboare. Let's go! Going our way for a day. Oh wow! Siamo adus jos și în dealul, care duce umbra. Asta nu ne bucură. Ieșim la drumul principal, tragem o stângă, traversăm și după aia intrăm pe câmpuri.
Urmează dealul din dealul de 10%. Am că avem curent în baterii. Am urcat-o și cu alea normale de mai multe ori. Aia e cea mai amuzantă urcare. Nu e nici cea mai grea sau lungă. Dacă ai ceva minerale, te descurci. Și ieșim din deal. Niște nori urâți în față. Anul trecut să ne facă probleme. Sperăm. Drumul pe care vom intra este marcat. Merge pe lângă pădurea aia. Marcat ca fiind drum comunal de nu știu ce, sau de ce nu știu ce. Asta că nu e asfaltat. Pe Google Maps la fel, ar părea că e de mașini, că e nu știu ce drum comunal. Nu este. O să vedeți și în Bucșani. Iată și drumul. DN61, DG601. Ok. Nici o treabă. E drum de țarină. Bate vântul un pic mai mult decât mi-aș fi dorit. Bate foarte tare vântul și este și un pic cam înorat. Nu ne așteptam la asta. Și acum ne întâlnim și cu un utilaj. Mulțumim! puțin și depășim și pădurea asta și facem o dreapta spre Podișor. După ce trecem pe lângă nu știu ce naiba e, o fabrică, o uzină cu niște câini pe acolo simpatici care ne salută de fiecare dată. Să vă dau puțin starea vremii.
Păi ce să zic, vânt puternic, croază în centimetru. Nu știu dacă mă mai auziți. Aici este o stație de gaze, de transfer gaze, ceva de genul, de la Transgaz. Exploatare teritorială București, No Technology Polișor. Cica. Bine că nu sunt plin. Let's go! Asta pe beton până în Polișor. Să facem stânga. Vreau să trecem de coada lacului, în Baia. Și mergem în partea cealaltă și încercăm să ajungem la un pod ca să trecem partea cealaltă. Să ne întoarcem. Poate să mai oprește și pentru asta. Oh, wow! Mamă, ce căpșuni! Am mai fost noi odată la domnul. Sper să nu se supere, că la și noi doi. Mamă! Am un gust fabulos! Fantastic! Super dulci, super aromate! Energie, mamă! Minunată! Sănătate! Să-i dea Dumnezeu sănătate! Da! Hai! Am făcut poftă! Mamă, ce aromă sunt! Fantastici! Nu, se mai fac acum, în septembrie. Și am ajuns și în Polișor. Avem 1-2 km să traversăm. Și după el, la capătul lui, o să urmărim un drum la dreapta, care să ne ducă pe lângă lac. În dreapta așa se face un drum către livada cu lavandă. Lavanda care a trecut până acum. Toate astea o să vedem, poate ne întoarcem pe acolo, să vedem ce mai e. La momentan vrem să depășim coada lacului. E un pod care va să zică. Cred că asta e coada lacului, care acum e destul de secat. Nivelul e jos. Și se continuă în partea asta. Până în dealurile alea. Se face la stânga până în Hobaia. Noi să încercăm să vedem cum o luăm pe margine, că nu prea e un drum. Dar găsim noi ceva. Acestea fiind spuse, am găsit drumul ăsta care se pare că merge chiar pe marginea lacului. Să sperăm că asta face. Hope it delivers. E lac destul de mare, așa pe partea. Mai ales în capătul celălalt, spre Hobaia.
moare vântul. Mi-a ridicat una din aur, era Alin. Mi-a dat avertisment. Oh, și ne omoară și trailul care nu mai este. Volk. Da, s-a întâmplat ce ne așteptam să se întâmple. N-aveam nicio șansă pe acolo. Ajunserăm la șosea. De acest Rebel Road. Nu vedem. Spre lac ne duce sigur. Nu vedem mai exact pe unde. Am intrat iar pe câmpuri. Mai avem puțin și ajungem la Hobaia și la lac. Inițial o lăsesem de la coada lacului și am crezut că găsim un drum să ajungem, dar n-am reușit. Așa că ne-am întors, mai bine mergem pe drum sigur. Poate să mai calmează și vântul de timp. Ce livadă frumoasă. Uite ce interesant, fântână. Fântână în mijlocul intersecției. Foarte tare. Și cu cană, în caz că ți-e sete. Hai. Noi că vrem să ajungem la lac. De vreo oră. Bună ziua! Oh, ce miros struguri! Mama! S-a făcut bine! Poate mergem pe la Odraț. Să refacem tura și să refacem tura cu strugurii făcuți de data asta. Să facem și noi pofta. Tot protejat strugurii. Cred că să nu se măneze. Sau ceva de genul. Iată lacul. Nu știu dacă are rost să coborăm aici, că nu prea e iarăși trail ceva. Cred că noi o să mergem, de fapt, acolo în față, unde este podul ăla. O să mergem pe partea cealaltă și găsim acolo un loc să ne odihnim puțin. Băi, se că strică vremea. Bă, dar s-au făcut fructele, mă. Sper că nu sunt extra șoropiți. Foarte bun. Așa, boschetăreal, cum ne place nouă. Am scăpat de nămoale. Și de țânțari, da, cu boschetăreala mai greu. Vrem noi să mergem pe șosele prea mult, minim posibil. E chiar tare ca aici. Știi, a scos iar mă dorm în Hobaia și o să mergem pe șosea până la pod. Nu prea avem de ales. Da. Una peste
Sper că suntem pe marginea lacului. Am reușit să ajungem la pod. Lumea la plajă. La plajă, la pescuit. Foarte frumos. Mergea o plajă dacă nu era vântul ăsta. Nu prea avem noi parte de plajă anul ăsta. Dacă văd că e una aici pe stânga. Ia să vedem despre ce e vorba. A, mă, cam scârție. Da, făișor. Nu eu. Cam scârție, dar să sperăm că nu o să cadă tocmai pe bicicletele noastre. Nu cred, e netan. Poate cădea acum. Da, în fine. Cabla face așa urât. S-a ajuns la plajă. Cred că o să stăm aici puțin. Băgăm mâna în apă. Și după aia luăm înapoi. Hai să mergem pe plajă. Sper să nu fie moale. Începe să fie deja. Da. E greu să te bagi. Interesantă zona acolo, cu apă. Frumos. Nu știu dacă mai alimentat de vreo râu. Foarte drăguț. Drumul a fost super ok. Tură medie. În regulă mai puțin vânt, că știu că am spus de 1000 de ori, dar chiar e super stresant. Aici se face. Da, ce mâncăm? Mâncăm ceva? Lănțăim o fructă. Lănțăim o fructă. Acum ne facem drum spre dealul prin câmpuri. După ce ajungem acolo, traversăm iar niște câmpuri și ajungem la pădure și cam aia e.
arde soarele. Frige. Are putere. Dacă nu-i vântul, e soarele. Cannot be get a W today. Și cred că asta este drumul care face la dreapta și stânga. Traversează canalul. Și o să ne facem în dreapta spre dealul. Practic am cam ocolitul la acum. Ce că e vântul ăsta, mai sunt și eu o grămadă de rândunici și pe aici, acolo. Și nu prea ales drona. Pentru toți cei care vor să filmeze cu drona, să nu uitați să apăsați butonul de record. Cel mai important lucru. Dacă nu vreți să ne norociți bateria degeaba, o consumați crezând ca să filmați rău. O să ne scoată drumul ăsta la șoseaua principală. Facem stânga, dreapta în capătul dealului și o să ne scoată drumul ăla spre Pădure. Am mai găsit aici o oprire în dealul. V-am spus la dus că e livada cu lavandă și ne apropiem de ea. Chiar dacă nu mai e foarte multă lavandă, nu e florită, mergem la livadă, ce să zic. Nu e un câmp cu lavandă, e o livadă cu lavandă. Dar nu mai contează. plimbăm prin lavandă.
Din păcate nu-i nimeni aici. Se pare că nu mai vine nimeni după ce a trecut lavanda. Nu știu corturile. Oricum, e un loc frumos de venit. Și cu bicicleta și cu mașina, cu tot ce vrei. Evident, când e înflorită lavanda, că acum... Uite, și escape room acolo. Nice. Da. La anul, lavanda. Anul ăsta s-a dus. Nici nu mai mirose. Da. Hai. Simpatic copașul. Măcar că nu e nimeni. Ne-am mai oprit la o tură de căpșună fresh și bună. Sper să nu fie stropită cu ceva, să ne apuce burta pe acasă. Oricum, dacă ne apucă, să știți că merită. Sunt absolut delicioase. Da. La răcoare. Cine știe câini care se țin după noi de la o casă de aici. Tot bine? Am făcut curajos, ceva că ne îndepărtăm. Am înțeles. Curajos, da. Ce bine e în pădure. E și umbră, e și adăpost de vânt. Și răcoare. Tot ce trebuie. N-a fost rea boschetorelă. O mică bucată acolo lângă lac. Da, în rest, da, nu prea se aștepta nimeni. Era frumos să mergem pe marginea lacului, dar nu e trei. Cred că merge cu ATV-ul să mergi pe marginea lacului. Ultima tura mea, acum 2 zile,
Am fost cu bicicleta normală. Am zis să mă duc pe boscheterele, așa cum ne place nouă. Eram singur. Și am luat-o spre Măgurele. E o pădurice acolo, pe la institutul ăla, în formă de cerc pe Google Maps. Vreau să ajung pe la ea. Long story short, am luat-o în capătul la Rahwa Sălaj, acolo, Ferențari. Și am ieșit în Bangladesh direct. Și cauciucurile mele au luat niște spini. Bază le-am făcut. Cred că aveau 20-30 de spini pe fiecare cauciuc. Eram relativ aproape de șosea. Am ieșit cu chiucuvai, am avut și un compresor la mine pe care l-am pus cât am putut. Și ideea e că am dat 2 reprize foarte puternice de sprint în tentativa să ajung și eu cât mai aproape. Măcar la șosea, măcar la un autobuz ceva. Dar nu ziceți că am făcut și febră. Chiar am făcut niște febră musculară. Dar nu prea am mai făcut de foarte mult timp. Să ne întoarcem la locul primul după tură. A fost foarte mișto. Zona cu lacul este foarte frumoasă. Abia așteptăm să vedem imaginile de sus. Mulțumim dacă ați fost alături de noi și în această tură. Dați de știre la toți prietenii, toți vecinii, la Câine la Purceni. Spuneți-le că s-au plimbat unii prin Valentin, prin pădure. Vă pupăm până data viitoare. Salutare! Pa, pa!